întâi să vedem despre ce este vorba. Oh, unde sunt? Ah, da. Au! Doare! Au, doare rău de tot. Oh, ok, da. Ce fiu e atâta ăsta? O să nu. O bicicletă. Asta e o bicicletă. O bicicletă zburătoare. Ok. Bun. Și bam. Cred că am terminat aici. Da, vine drona asta. Asta e dronă sau o bicicletă? Dronă, bicicletă. Ce credeți, fraților? Aleluia. Au căpățâna. Pe-assorcit ăsta căpățâna. Uite, asta e familia lui Bembe. Besina verde. Cum o cheamă pe asta? Pisica bărbat. Diavolul. Lipsește o coadă și o suliță. Restă pasărea nebună. Anomalia. Și Caracati jellyfish-ul cu ochi, că este un jellyfish. Ok. Aleluia. Bravo, mă, dronă inteligentă. Oh. De ce, mă, dronă? Oh. Bă, nu ți-am spus să te duci de acoperiș, te-am spus aici să te duci. Verde, ok. Iula! Ce are, mă, jocul? 3. Patru. 5. Unde al 6? Ah, văd. Fácil, tá, mano? Fácil. Ochii roșii de oboseală, băi, oglindește-te, pasăre, păsărico. Beșina verde este prea verde. De evoluție, de zici că fac cu mesele astea așa, de zici că a fost mini-revoluție. La. Mamă.
o masă de distrus, o distrug acum. Și masa asta. Treci mă cu masa nebună. Ce-am? Oh. Bine m-a teleportat. Mă, revoluția remesă. Uite bun. Da, m-a spus. Scaunelul ăsta. Uite așa, acolo stă doamna învățătoare. Dronă! Așa. Te-am chemat și ai venit. Hai să te poate să te apăs. Aha, e de acolo. Bam. Și din nou. Tare mă. Tare mă asta. Ok. S-a deschis asta? Nu. Ciocănelul. Pe scaunule. Îmi blochez intrarea de ciocănel. Scaun nebun. Cu ciocanul cred că pot să sparg asta, nu? Oh. Ok. Pa. Pa bine. Las-mă că știu eu ce fac dronica mea. Da. Și tu, dronă, du-te acolo. Așa. E bine. E bine. Ei. Backrooms, ăsta-i backrooms. Du-te-mă acolo. Ascultă-mă, dronă. Opiula, mă. Trebuie să le rețin culorii. Opiula. Alb. Beșuina verde cu verde. Dar este beșuina verde cu verde asta. Roz, opiula asta. Asta cu bleu. Așa. Asta portocaliu. Da. Opiula, bird! Opiula, bird! Nu trebuia să-i dau o că nesimțită. Caz rezolvat.
lucrez. Mă joc ca de Batman. Am cardul ăla portocaliu. Ce? E de un sar. Cred că s-a terminat episodul de azi. Sper că v-a plăcut.